satul Ciciulea și mergem să facem o surpriză pentru domnul Nicolae Calistru, care își celebrează jubileul de 70 de ani. Iar surpriza și toate cadourile vin din partea copiilor din depărtare, care îi transmit un sincer și călduros. La mulți ani! Bună ziua! Noi suntem echipa Surprize Surprize. Am venit astăzi la dumneavoastră cu aceste cadouri frumoase, dar și cu un mesaj de felicitare, în special pentru dumneavoastră, că știm că sunteți o magiată astăzi. Împlineți vârsta frumoasă de 70 de ani, da? Corect. Iar cineva drag, care nu a putut să fie astăzi alături de dumneavoastră, au transmis aceste frumoase cadouri și mesajul de felicitare. Mișa! Ce ne credeți? Nu știu. Ce ne credeți? Și eu nu m-am așteptat la așa ceva. Tata! Cine credeți că poți face așa ceva? Nu știu, totul. Este din partea copiilor care vă transmit acest tort frumos. Este în special pentru dumneavoastră, înțelegeți? Dar și acest pumant, o șampanie, să-l cinstiți cu cei dragi pentru dispoziție. Iar florile sunt special pentru dumneavoastră din partea copiilor. Mulțumesc frumos! Dar, în ultimul rând, copiii dumneavoastră vin cu un mesaj frumos de felicitare special pentru dumneavoastră. La mulți ani, scumpul nostru tătic. Anii trec și ne iau câte puțin din tinerețe și frumusețe. Fii mândru și fericit că ai ajuns la o vârstă atât de onorabilă. Fie ca această vârstă să te întărească, să-ți dea putere să mergi înainte. Îți suntem recunoscători că ne-ai dat viață și ne-ai îndrumat, ne-ai dat cei mai bine și cei mai buni. O mamă extraordinară și o bunică iubitoare care este un exemplu pentru mine. Ne-ai oferit o copilărie fericită, cu multe momente de bucurie și istorie de neuitat. Îți mulțumim, tată, că ne-ai vegheat adolescența. Vorbele tale ne-au încurajat întotdeauna. Îți dorim multă sănătate, bucurie și încă multe zile de la Dumnezeu. Să-ți fie pace și liniște în suflet. Să te bucuri de noi și de nepoate. Și grijile mereu să te ocolească. Te iubim mult, te cuprindem cu dor și drag din partea nepoatelor, a ginerului și a copiilor. La mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Dar cine să trăiască? Cine să trăiască, domnul Nicolae să trăiască, la mulți ani trăiască, domnul Nicolae să trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani cu sănătate să vă dea domnul tot ce doriți. Zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani. Hai cum să venim cu o dedicație muzicală, în special pentru dumneavoastră din partea copilului. Departe și mi-e dor, dar nu mă plâng de soartă, căci fac ce pot pentru cei dragi, rămași pe un colț de hartă. Am învățat să mă descurc și aici sunt printre oameni, am și haine și un lăgaș. Și nu-mi lipsesc nici banii, dar eu mai cred, încă mai cred. Speranța nu mă lasă, știu că odată într-o zi voi reveni acasă și că va fi un cer senin și drumurile bune. Iar frații mei un bun venit din suflet îmi vor spune,
mă gândesc la viața mea, ce repede trec prin ea, copil parcă ieri eram. Și alergam disculți prin grâu, puneam sabie la brâu, nicio grijă nu aveam. Aș da toți banii să întorc anii, Doamne, cât aș vrea. Timpul se scurge, unde se duce tinerețea mea? Aș da toți banii să întorc anii, Doamne, cât aș vrea. Timpul se scurge, unde se duce tinerețea mea? Ce frumos era acasă, venea tata de la coasă și mă ridica la grindă. Văzând cu ochii creșteam, mai târziu stam și priveam la mustața mea-n oglindă. Aș da toți banii să întorc anii, Doamne, cât aș vrea. Timpul se scurge, unde se duce tinerețea mea? Aș da toți banii să întorc anii, Doamne, cât aș vrea. Timpul se scurge, unde se duce tinerețea mea? Fiți sănătoși, străiți voi mulți ani, vă mulțumim frumos, vă mulțumim că ați făcut surpriza asta. Tată, azi e ziua ta, mă închin în fața ta, că m-ai crescut cu răbdare să ajung om în lumea mare. Tată, azi e ziua ta, mă închin în fața ta, că m-ai crescut cu răbdare să ajung om în lumea mare.